În episodul de azi o să ne jucăm 3 Press. Ați auzit bine și rămâneți până la final să vedeți ce se va întâmpla. Vă pup și uitați-vă! Salutare, dragii mei! Astăzi ne vom juca 3 Impress. Ați auzit bine? Mai întâi revin imediat. Bine, s-a auzit bipul ăla sau Lost and Sia. Ok. O să ne facem ceva outfit de plajă. Să zic mai ok. Ne punem în față. Bun. Facem un outfit de cum să zic eu, de mare, de na. Nu știu cum să zic. Da, mă doare capul, nu înțeleg de ce. O să le fac pinky și o să le fac mici. Ce au masă de să fac albastră? Lost at Sea. Stai, asta ce se fac? Stai un pic, se fac sirene? Ia, trebuie să-i că Mermaid. Da, nu, uite. Unele se fac așa. Eu n-am nicio idee. Să punem un păr. Nici cal, nici fric. Nu, doar ăsta ne-l punem. Îl punem așa. Sărim, am sărit eu. E ok să-mi pun așa? Da. Mi-a pus de la Lana. Luăm acest. Eu luăm niște papucei. Îi punem pe rozul ăsta frumos. Luăm această cocos, da. Ce să ne punem? Ziceam să-mi pun ăsta, doar că îmi punea pe culorile pe care le vreau. Nu. Un pic, ce-am făcut? Stai. Bă, ce-am făcut? Bruh. Bă, vezi că se potrivește verde, da. Eu n-am vrut să pun culoarea asta. Da. Sau să-mi pun așa. Stai. Da, costum verde. Merge. Brățară. Niște ochelari. De la vreau sus. Head. Da, așa. Sau ba nu, pălărie. Da, mai bine pălărie. Decât ochelari. O geantă de plajă sau era acolo? N-am văzut. Da. Da. Da, așa. Bun. Stai un pic. Da, bun. Astea au făcut albastre. Da. Asta înțeles altceva. Sau să-mi pun altă pălărie. Puțin cam răgușită. Ce-i drept. Dar nu. Asta. Ia. Cum vine. Nu știu dacă. Da. Îl punem pe patul. Punem așa, da.
Eu zic că sunt ok. Mai am geanta. Facem tot pe tematică verde, așa. Se vadă frumos. Zic, fundița asta. Da, super. Și fata asta e super frumoasă. Ce vreau să mai pun, totuși? Să mai punem ceva. De muzică acum. Observați. Ok, asta e fotul meu. Da, nu am mai ajuns. Păcate de asta e. Doamne ferește. Azi luăm o notă de la 1 la 10. Nu punem stele. Ha, ha, ha. Ești a 6 merită. Fata asta o să-i dau și un 50, adică nu. De aici, ce cam la bani. Eu m-am chinuit, sincer. Locul 10, serios? Serios? Fata asta, Chela, ia stai puțin. Ia stai eu. Nu am intrat pe o fată. Pe colega mea. Nu vreau să câștigă mereu. Să câștigă. Joy. De asta, cum o cheamă pe asta? Chela. Nu are. S-a făcut o mare. Nu am văzut-o până acum. Nu fac eu așa de albă, știu de ce. Nu mai înțeleg.
iasă asta. Da, bine. N-am câștigat. Totuși, 25, e bine. Bine să ne punem culoare.
zoică de aia. Știți ce? Cum am realizat? Dar nu pot să fac. Cam acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut și pa, pa!